Mai bun de school, cred. Ce mai bună de school? Dar oricum mai bună ca asta cu energy drain, nu cred că e. Nu știu. Deci cam ceva de genul, bro. Puța mea, gura mea. Adică te-ai speli degeaba pe mâini. Să fie igienic, clar, dar până la urmă... Ok. Ce rezolvăm, mă, căcatule? Ce rezolvăm, mă, căcatule? Fișeam aici pe nația, mătii, de pișat cu ochi. Că oricum pușez la loc. Chiar dacă mai stau... 10 minute, 15 minute? Dar ce rezolva, că a scăzut și el pișatul. Păcat că n-am mai apucat să mai dau un... Oricum a venea Bibi la pomană. Că ne-a bătut ca proștii și venea Bibi la pomană. Nu o să schimb deocamdată golul pentru că e gen 200 sau să schimb. Hai că schimb după meci. N-a rezolvat nimic, frate, n-a rezolvat nimic pișețelul. Măcar de mă bătea. Era român. A, ok, o să mă uit imediat, să vedem după aceea. Măcar dacă mă omora și rezista și el, tot respectul. Da, când am murit amândoi, doi proști. Eram obit. Hai că erai tu obit. Nu trebuie să reapropie o mie. Ia ce pișa! Tu znația, mătii de copil. E prea terminat, mă. Copilul ăsta e prea terminat, să-mi bat piciorul. E mega terminat copilul ăsta. E jale caracterul ăsta, mamă, e jale Ionuț, e jale caracterul ăsta. Prea terminat, un copil mai terminat ca să n-am văzut. Am zis că dacă o să-l prind, ăsta mi se pare că nu-i minor. A, că-l prind, îl bat de se cacă pe el. Dar n-a avut topeul, la eveniment n-a venit la București Gaming Week. Că a fost concurs de Brawl Stars. Bine, de fapt, n-a avea cum să vină, că nu s-a calificat pișatul, gen la ESL. Aura și YouTube, mersi mult pentru membru, bine ai venit, adică de fapt pentru upgrade. Pentru upgrade, da. Prea terminat, mă, e prea, cum se spune, e prea dușmănos copilașul ăsta, e prea dușmănos, prea dușmănos, ăsta merită să-l bați numai în culcare și în sculare, ești nebun? Mă, dă, hai cum rai. Deci copilul ăsta e prea ofticos, mega ofticos. Nu că nu, chiar nu mă oftic. Chiar nu mă oftic când mai pierd așa câteodată. Chiar nu mă oftic. Ăsta e jocul, bro. Înainte mă ofticam, bro, pentru trofee. Acum nu. Efectiv, trofele nu te recomandă, ca să zic așa. Sau la 3v3 că joci cu străini și că pușezi cu străini, te recomandă pe tine ca jucător? Nu, pana mea. Că te duci și le faci așa la străini și le zici, hai frații mei să vă sug puțin ca să mă pușeați și pe mine. Nu. Nu te recomandă ca jucător că le faci un bot la străin să te pușeze. A, niciun caz. În niciun caz. Tot timpul când am pușat numai cu români. Nu m-am dus niciodată la străin să mă milogez de ei. Ca să mă pușeze. Ok, nice. Adică niciodată n-am... desconsiderat românii ca fiind jucători slabi. Niciodată n-am făcut chestia asta. Și am jucat numai cu români. La campionate, la ESL, peste tot numai cu români am jucat. Numai și numai cu români am jucat. Nu m-am dus să mă milogez la străini, că puteam atât de ușor. De gen să mă ajut de numere și de canalul de abonați. Să mă duc și să mă milogez, să joc cu străini, să mă busteze sau așa mai departe. No, bro. Tot timpul am jucat numai cu români și cu prieteni și cu... gen cu persoane cu care am interacționat și le-am cunoscut eu. But it's too late now, I remember you and me. And how careless we could be. All day and all night, we'd stay up, it felt so right. We were so young, we were so dumb. We would get drunk and then hook up. We were okay, we were alright. Staying awake till the sunrise. We were in love, couldn't stop us. Like a good drug, yeah. Never run off. We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you'd show me your heart. Let down our guards, think with our
hearts, stare at the stars, we were never apart. Drinking too young, way too much fun, out in the sun, hoping when it's gone. Took you to prom, dance to our song, dance all night long till the lights come on. I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be.